În curtea școlii era mereu zgomot și agitație. Copiii alergau în toate direcțiile, cineva trăgea un rucsac greu, altcineva se îndrepta spre sala de sport cu o minge. Aici viața fierbea de dimineața până seara târziu. Printre toată această agitație, un băiat se remarca în mod special, rapid, vesel, cu o scânteie jucăușă în ochi. Acesta era Roman Gruzdev. Oriunde apărea, alți copii îl urmau mereu, iar în jur se auzea râsul vesel, de parcă el era un magnet pentru bucurie. Roman nu era un elev ideal. Problemele cu învățătura începuseră încă din școala primară. Rareori își făcea temele și părea plictisit la ore, adesea fiind absorbit de desen sau șoptind, discutând cu colegii despre ultimele noutăți școlare. Cu toate acestea, tocmai lipsa lui de griji și ușurința în comunicare atrăgeau oamenii. Părea că nimic nu-l putea scoate din echilibru. Zâmbetul lui părea să spună că toate aceste dificultăți sunt doar fleacuri. Varvara l-a observat pentru prima dată în timpul unei pauze. El desena concentrat ceva pe tablă, în timp ce în jurul lui se adunase o întreagă gașcă de copii. Roma ținea în mână o cretă și, fără să se oprească, crea. Se părea că desena o caricatură a profesoarei de chimie. Desenul era amuzant, îndrăzneț, dar incredibil de viu, cu atât de multe detalii încât era imposibil să nu te îndrăgostești de el. Fetele râdeau, dădeau sfaturi, iar Roman părea să se bucure de atenție, răspunzând periodic cu comentarii istețe. Probabil că este foarte popular, s-a gândit Varvara, încercând să stea departe de mulțimea zgomotoasă. Modestă și timidă, era obișnuită cu liniștea. Caietele ei erau întotdeauna ordonate, cu o scriere uniformă și frumoasă. Varvara nu încălca niciodată regulile, dar într-o zi căile lor s-au intersectat într-un mod complet neașteptat pentru ea. În timpul unui test la chimie, Roman s-a întors brusc spre ea și a întrebat: „Hei, care sunt răspunsurile tale?” Varvara a simțit cum obrașii îi ard. Niciunul dintre băieți nu se adresase până atunci direct ei. A mutat cu grijă o foaie de hârtie pentru ca el să poată copia. Inima îi bătea nebunește, dar nu s-a putut hotăr să-i refuze. De atunci, totul s-a schimbat. Roman a început să o salute în coridoare, iar într-o zi chiar a invitat-o să meargă după școală la cafeneaua înghețată. „Ești singura elevă de nota 10 care nu se teme să riște”, a zâmbit el. Varvara nici nu a realizat cum i s-a schimbat viața. A început să zâmbească tot mai des, ascultând glumele lui, iar lecțiile păreau mai puțin monotone. Roman a învățat-o să privească lucrurile mai simplu, să nu se concentreze pe fleacuri. Putea lua o notă proastă, dar în viața lui asta părea complet neimportant. Varvara a început să se gândească că, dacă viața este cu adevărat formată din momente de bucurie și nu din grizi veșnice, atunci ce? Într-o zi, când lecțiile s-au terminat, Varvara își aduna încet manualele. Gândul de a se întoarce acasă îi provoca tristețe. Din nou teme plictisitoare, din nou rutină. A realizat brusc că viața ei fără Roman părea gri și monotonă. Când a reușit el să-i capteze atât de mult gândurile. În vestiarul școlii era zgomot, dar Roman nu se vedea nicăieri. De obicei, era în centrul evenimentelor, glumind cu prietenii, provocând dispute zgomotoase. Probabil că a fugit din nou de la ore, s-a gândit Varvara. S-a îndreptat spre ieșire, dar ceva a făcut-o să se oprească de la distanță. A auzit un sunet ciudat, slab, abia perceptibil, dar foarte îngrijorător. Varvara s-a abătut, ghidată de curiozitate și de o neliniște crescândă. Pe jos era ceva întunecat, iar lângă stătea o persoană. Varvara s-a oprit. Era Roman. Stătea în genunchi, a plecat peste un mic pisoi. O frică înghețată a străbătut-o. Petele de sânge de pe iarbă și trupul nemișcat al animalului vorbeau de la sine. „Roman”, a șoptit ea, abia îndrăznind să se apropie de el. El și-a ridicat privirea. Ochii lui erau goi, ca un ecou al groazei trăite. „Nu eu, Varvara”, a spus el brusc. „L-am găsit așa. Era deja mort când am ajuns aici. Îmi pare rău.” „Dar de ce?” a întrebat ea în șoaptă. Inima ei se rupea de sentimentele copăleșitoare. „Cum s-a întâmplat? Ar fi putut fi elevi mai mari. Am văzut câțiva cruzii la noi în școală. Niște idioți.” A răspuns rapid Roman, ca și cum s-ar fi grăbit să încheie acea discuție. „Am ajuns aici întâmplător. Pur și simplu mă grăbeam acasă.” Vocea lui tremura, dar suna sigur. Varvara simțea o contradicție. Părea sincer, dar situația părea prea ciudată. Îi apăreau întrebări în minte,
dar niciuna nu îndrăznea să iasă pe buze. Trebuie să spun cuiva, insista ea, încercând să vorbească ferm. Asta e o crimă. Nu, a tăiat el. Dacă cineva află, vom avea probleme. Vor crede că noi am făcut-o. E serios? Uimirea și neîncrederea răsunau în vocea ei, dar nu putem pur și simplu să plecăm. Roman s-a oprit, așteptând momentul, fața lui devenind din ce în ce mai tensionată. Mai bine să uităm de asta, a spus el încet, întorcând privirea, de parcă nici el nu credea în cuvintele sale. Varvara nu știa ce să spună. În fața ei stătea o persoană care cândva îi se părea ușoară și lipsită de grisi, dar acum era copăleșită de frică și confuzie. După acest incident, a început să-l evite pe Roman. De fiecare dată când îl vedea în coridor, se întorcea în direcția opusă, inima ei se oprea la o simplă privire a lui. În sufletul ei s-au așezat îndoieli și neliniște. Dar într-o zi, el totuși a interceptat-o. Varvara își aduna lucrurile după ore, când el a apărut în ușa clasei. Varvara, așteaptă, a spus el, hai să vorbim. Nu am nimic de spus, a răspuns ea, fără să se întoarcă, dar eu am. S-a întors, cu brațele încrucișate. Privirea ei era plină de precauție, dar în adâncul sufletului ei trăia speranța de a auzi ceva care să-i alunge îndoielile. Îmi pare rău că ai văzut asta, a început el, cu ochii în jos. Am fost îngrozit. Ai dreptate, a părut ciudat și înfricoșător. Dar, te rog, crede-mă, nu sunt vinovat. Vocea lui suna sincer, cu note de disperare. Varvara simțea că el se străduiește să găsească cuvintele potrivite, dar îndoielile din interiorul ei nu dispăreau. A privit mult timp la el, încercând să înțeleagă dacă există adevăr în cuvintele lui. Asta nu înseamnă că o să încep să-ți cred imediat, a spus ea după o pauză, vocea ei fiind fermă, dar tremurând. Înțeleg, a răspuns el, dar îți voi dovedi că poți avea încredere în mine. A plecat, lăsându-le singur, dar pentru prima dată după mult timp a simțit o ușurare. Poate că totul se poate îndrepta cumva. Gândurile ei nu mai erau atât de întunecate, iar inima ei a devenit puțin mai caldă datorită acestei scurte, dar importante conversații. Varvara stătea la bancă, pregătită să plece. Își terminase toate temele, așa că putea merge acasă cu conștiința împăcată, unde mama o va hrăni cu cea mai delicioasă supă din lume. Când, deodată, Roman s-a apropiat de masa ei și a pus în tăcere o cană de ceai. Asta e pentru tine, a spus el, fără să-i privească ochii. Varvara a ridicat sprâncenele, surprinsă. Mulțumesc, a răspuns ea, apropiind cana de ea și privind în continuare cu uimire la el. El s-a așezat la locul lui, a deschis o carte fără glume sau comentarii, pur și simplu a adus o îmbăutură caldă delicioasă și a început să învețe. Totul părea ciudat, că Roman, în sfârșit, s-a apucat de treabă și că, dintr-un motiv oarecare, a început să o curteze. Varvara a eitat puțin, dar nu a spus nimic, nu era obișnuită cu asta. Hai să mergem în parc? A propus brusc Roman după câteva minute de tăcere. Ea a dat din cap, puțin surprinsă de această propunere bruscă, de ce nu? Nu avea unde să se grăbească, iar Roman părea că vrea să-i spună ceva. Ajunși afară, s-au îndreptat spre parc, dar au mers în tăcere. Varvara nu a încercat să inițieze o conversație, iar Roman nu a insistat. Mergea alături, nu prea aproape, dar nici prea departe. În comportamentul lui nu era nici veselie, nici tensiune. Părea că așteaptă momentul potrivit pentru a spune ceva. Ești bine? A întrebat el, când s-au așezat pe o bancă în parc. Vocea lui era liniștită, aproape imperceptibilă, de parcă îi era frică să nu spună ceva greșit și să o supere cumva pe Varvara. Ea a ridicat privirea, el nu râdea, nu încerca să o facă să zâmbească, pur și simplu aștepta, fără să o grăbească cu răspunsul. Da? A spus ea, lăsându-și privirea în jos. Nu înțelegea de ce toate aceste plimbări stupide și întrebări. Roman a tăcut câteva secunde, apoi a spus, știu că acum nu mă crezi și înțeleg, dar voi fi aici dacă vrei să vorbești. Vreau doar să ai încredere în mine și vreau să fim prieteni. Îmi place de tine și nu vreau să pierd un prieten atât de bun din cauza că m-am aflat în locul greșit, la momentul greșit. Tu nu trebuia să vezi asta. Varvara a tăcut. Gândurile ei erau amestecate, dar, spre deosebire de sentimentele ei anterioare, în sufletul ei nu era repulsie. Nu putea să-i acorde încredere imediat, dar ceva în calmul lui o făcea să se gândească,
iar după o pauză s-a ridicat. Ei bine, trebuie să plec. Roman a dat din cap și s-a ridicat și el. Nu a încercat să o însoțească, nu a încercat să o oprească. Pur și simplu a privit-o în tăcere, urmărind-o cu privirea. Probabil că înțelegea că nu putea aștepta mai mult de la ea în acel moment. Varvara nu era pregătită să-l ierte sau să-i acorde încredere imediat. A doua zi, când lecțiile s-au terminat, s-a așezat pe o bancă în curtea școlii. Gândurile ei încă se învârteau în jurul lui Roman. Totul se reducea din nou la acel moment cu pisoiul. Nu putea scăpa de acea imagine. Fața lui, cuvintele lui, acel privire ciudată și distantă pe care o văzuse atunci. Ce însemna asta? Adevăr sau, poate, minciună? Gândurile ei au fost întrerupte de o voce cunoscută. Salut, Varvara, pot să mă așez? A ridicat privirea și l-a văzut pe Roman. Stătea lângă ea, iar în mâini ținea 2 căni cu cafea. Varvara a dat din cap. Așează-te, a spus ea, încercând să-și păstreze calmul. Dar în adâncul sufletului simțea cum tensiunea începe să crească din nou. Roman, a început Varvara, simțind cum vocea îi tremură. Trebuie să înțeleg ce s-a întâmplat cu acel pisoi. Nu pot pur și simplu să uit asta. Am nevoie de explicații. Poate atunci te voi putea ierta. El s-a uitat la ea, privirea lui devenind bâlândă, dar în ea încă mai exista o anumită tensiune. Știu că nu mă crezi, a spus el în cele din urmă, și ai dreptul să te îndoiești. Ai văzut ceea ce ai văzut, dar jur că nu știam ce s-a întâmplat. L-am găsit doar. Era mort, iar eu eram îngrozit. A fost o întâmplare groaznică. M-ai prins într-un moment greșit. Varvara a tăcut, neștiind ce să spună. Tot ce voia era să audă adevărul, nu cuvinte care sunau ca o scuză. A făcut o înghițitură de cafea, încercând să se liniștească. Chiar vrei să cred că eu te voi crede? A întrebat ea. Atunci spune-mi ce s-a întâmplat cu acel pisoi, de ce ai fost atât de îngrijorat. Roman și-a frecat mâinile, de parcă încerca să găsească cuvintele. Nu se uita la ea, dar se simțea cum toată curajul îl părăsește. Bineînțeles că eram îngrijorat. Am găsit un sărman pisoi mort. Ar fi trebuit să am o privire calmă? Nu știu ce s-a întâmplat cu el înainte să-l găsesc. Dar crede-mă, nu aș putea niciodată să-i fac rău. Nu pot să cred imediat, Roman, a spus ea, simțind cum vocea ei devine din ce în ce mai hotărâtă. Dar vreau, într-adevăr, doar. Dă-mi timp. Roman a tăcut câteva secunde. Apoi, uitându-se în ochii ei, a spus, vreau doar să încetezi să te mai îngrijorezi în legătură cu asta. Da, pisoiul nu mai poate fi adus înapoi, dar cei care i-au făcut asta vor plăti, sunt sigur. Spunând asta, s-a ridicat și i-a întins mâna, ajutând-o să se ridice, și deși mai existau întrebări, Varvara a simțit că, poate, el chiar nu minte și că merită să aibă încredere în el. A luat încet mâna lui. Pace? A întrebat Roman zâmbind. Ei bine, să încercăm, a răspuns ea. Roman a zâmbit, iar acest moment a devenit important pentru amândoi. Varvara încă nu putea să creadă complet, dar a înțeles că este pregătită să-i ofere măcar o șansă. Varvara și Roman și-au încheiat anii de școală ca cei mai buni prieteni, uniți de griji și vise comune. În bibliotecă, discutau ore întregi despre cărți, se ajutau reciproc cu testele, își făceau planuri pentru viitor, fără a uita, desigur, de conversațiile lor liniștite, dar foarte personale. Roman o privea pe Varvara cu recunoștință, știind că lângă ea poate fi mereu el însuși, fără teama de judecată. Varvara, la rândul ei, aprecia sprijinul lui, mai ales în momentele când îndoielile în forțele ei aproape că îi sufocau încrederea. În ultimele luni înainte de absolvire, legătura lor a devenit și mai puternică. Varvara observa că Roman devine mai deschis, împărtășind adesea îngrijorările sale despre cum să-și aleagă calea în viață. Ea îl susținea cât putea, iar în acel moment între ei a apărut o apropiere greu de definit, dar din ce în ce mai palpabilă. Vara după școală a trecut repede. Varvara a fost admisă la facultatea de filologie, iar Roman la cea de economie. S-au aflat în același oraș, dar studiile le consumau toate forțele. Se întâlneau tot mai rar, dar fiecare întâlnire era ca o mică sărbătoare, în care aduceau toată bucuria lor și puțină melancolie pentru vremurile când totul era mai simplu. Din anul 2, au început să închirieze împreună un apartament. Nu au luat această decizie imediat. A trăi împreună și a te întâlni pur și simplu sunt lucruri complet diferite.
Ar putea deveni o barieră înfricoșătoare dacă oamenii nu sunt pregătiți pentru asta, dar totuși s-au mutat împreună, iar viața lor s-a schimbat instantaneu. Împărțind aceeași acoperiș, s-au apropiat foarte mult. Roman a devenit sprijinul Varvarei, iar ea pentru el persoana care îl înțelege întotdeauna, chiar și atunci când cuvintele nu sunt necesare, chiar și atunci când vrea doar să tacă. Viața a trecut rapid. An după an, greșeală după greșeală. Roman o ajută pe Varvara cu calculele economice pentru lucrările de curs, iar ea îi corecta textele, adăugând eleganță formulărilor lui seci. Au devenit o echipă, iar viețile lor s-au împletit ca paginile unei cărți. Într-o seară, într-o cafenea confortabilă din apropierea universității, Roman, cu o ușoară emoție, i-a făcut Varvarei o propunere. Stăteau la o masă mică, iar pe fereastră se vedeau siluete trecătoare. Roman se controla, dar Varvara nu putea să nu observe cum îi tremură ușor degetele. O chelneriță le-a adus desertul, iar Roman, suspinând ușor, a scos din buzunar o cutie de catifea, a deschis-o, arătând un inel și a înghețat pentru o clipă, privindu-o în ochi. Am știut întotdeauna că ești specială, a spus el, iar vocea lui a devenit ușor strangulată. Ai fost lângă mine când mă îndoiam de mine. Ai crezut în mine când eu nu credeam. Varvara, am realizat că tu ai fost întotdeauna persoana mea, persoana cu care sunt gata să trăiesc până la bătrânețe. Varvara, vrei să te căsătorești cu mine? Ea a înghețat. Aceste cuvinte au surprins-o, dar nu din cauza îndoielilor, ci din cauza emoțiilor copăleșitoare. Lacrimile i s-au adunat în ochi, dar le-a stăpânit, neputând ascunde zâmbetul care îi se răspândea pe față. Vocea îi tremura puțin, dar totuși a spus: da, Roman, desigur, da. Nu a putut să-și stăpânească lacrimile de bucurie, iar mâinile îi tremurau când a atins inelul, simțind cum suprafața lui rece îi încălzește inima. Acest moment a devenit pentru ei începutul unei noi vieți, o viață în care nu era loc pentru îndoieli. Varvara a deschis dulapul din hol căutând cheile. Trebuia să meargă la magazin pentru cumpărături, iar cheile nu erau nicăieri. Roman plecase grăbit la muncă, iar ea nu apucase să-l întrebe unde le-a pus. Deschizând un sertar, a observat în fund o meapă cu marginile mototolite. Fără să se gândească, a întins mâna după ea. Degetele îi tremurau, timpul era scurt. Roman ar fi putut reveni după meapa uitată sau telefon, dar curiozitatea a câștigat. A deschis meapa, gândindu-se că va găsi ceva de genul documentelor de lucru sau înregistrărilor vechi. Dar când privirea ei a căzut pe titlul extragere medicală, respirația i s-a oprit. Era numele lui, al lui Roman. A trecut rapid cu privirea peste rânduri, numele instituției, denumiri neclare, rânduri în care apăreau cuvintele tratament, observație, terapie comportamentală. Varvara s-a oprit asupra unei fraze, lucru cu manifestările agresivității. Inima ei și-a încetinit bătăile, de parcă s-ar fi oprit pentru o clipă. Aceste cuvinte au sunat ca un ecou, întorcând-o la amintiri groaznice. Își amintea cum, în anii de școală, Roman uneori evita întrebările incomode despre trecutul său. Atunci se părea că este dreptul lui, nu era neapărat obligat să împărtășească totul. Dar acum amintirile au revenit ca niște cioburi strălucitoare, privirea lui distantă în momente rare, tensiunea ciudată din vocea lui când se vorbea despre copilărie. Și încă o imagine a apărut în memorie, străbătând anii. Acea zi în curtea școlii, când ea se întorcea acasă de la școală. S-a întâlnit cu Roman la intrarea din spate. El stătea, strângând pumnii, deasupra trupului unui pisoi mort. Nu eu, a spus el atunci cu voce tremurândă. L-am găsit așa. Probabil că băieții din paralelă. Atunci i-a crezut. Era Roman, vesel, bun, cel care îi citea cărți când era bolnavă. Dar acum, aceste cuvinte, rostite cu mult timp în urmă, au început să sune diferit. Ce înseamnă asta? A șoptit ea, neputând să-și desprindă privirea de text. Degetele ei au atins marginea paginii, de parcă spera să simtă ceva real care să-i alunge îndoielile. Și atunci, din spate, s-a auzit un zgomot surd. Varvara a sărit puțin. Era doar o pisică care sărise pe dulap. Dar inima ei bătea atât de repede încât îi suna în urechi. Varvara a închis repede meapa și a pus-o la loc, încercând să lase totul așa cum era. O respirație adâncă pentru a se liniști. A luat cheile, pe care le-a găsit totuși pe raft, și s-a îndreptat spre ușă, dar chiar și când a ieșit din casă,
aerul rece nu a putut risipi senzația că lumea din jur se crăpa. Mergea pe stradă, neobservând cum fiecare pas o ducea undeva departe. Gândurile s-au întors la extragerea medicală. Fraze treceau, cuvinte neclare, iar memoria o aducea din nou în acea seară când Roman s-a comportat atât de ciudat la cină. El tăcea, de parcă lumea devenise străină pentru el. Varvara încerca să-l implice în conversație, iar el doar își strângea dinții și nu spunea nimic. Privirea lui era goală. Apoi, dintr-o dată, a lovit masa atât de tare încât paharul cu apă a căzut și s-a vărsat pe masă. O explozie de agresivitate, ca un fulger într-o noapte liniștită. Varvara s-a oprit, dar el s-a scuzat imediat. El făcea întotdeauna așa, se justifica. Atunci s-a gândit că este doar oboseală, dar acum acea amintire părea diferită, iar stomacul ei s-a strâns. Încă un incident, simplu și neobișnuit la prima vedere. Seara la cină, când i-a amintit că nu a strâns vasele după el. Roman s-a încruntat puțin, dar nu a spus nimic. Ai putea să faci asta măcar o dată singur. El doar a dat din cap, a luat paharul cu apă, a băut. Dar dintr-o dată, paharul a zburat din mâinile lui, iar apa a inundat masa. S-a oprit, neînțelegând ce se întâmplă. Cioburile s-au împrăștiat pe podea, iar el a rămas pur și simplu nemișcat, privindu-o. Nu era nici furie, nici rușine, doar frig. Privirea lui era goală și distantă. Nu s-a scuzat, nu a încercat să ajute. Varvara, confuză, a început să curețe apa. Era atât de neașteptat încât nu a avut timp să înțeleagă ce nu este în regulă. În capul ei se învârtea gândul că el nu fusese așa înainte, nu putea fi așa. E totul în regulă? A întrebat ea, dar privirea lui rămânea la fel de goală. E totul bine, a rostit el cu o voce calmă, iar ea i-a crezut. Totul era bine, cel puțin în ochii lui. Acum, amintind acel moment, Varvara a realizat cât de multe în comportamentul lui începeau să pară ciudate. Roman a fost întotdeauna cel care putea să eclipseze totul în jur cu personalitatea lui strălucitoare. Dar acum, când observa din ce în ce mai des frigul în reacțiile lui, înțelegea că temerile ei nu erau doar invenții. Pașii ei au devenit mai rapizi, iar Varvara simțea cum neliniștea o copăleșește. El era diferit, nu cel pe care îl iubea. Și acum, amintind numele lui din extragerea medicală, nu mai putea ignora asta. Această agresivitate în el era ceva mai mult decât simple izbucniri necontrolate de emoții. Era o boală. Varvara stătea în fața raftului cu conserve, răsfoind mecanic borcanele. Dar deodată, ceva s-a schimbat. Ea a simțit cum îi devine greu să respire, cum aerul, de obicei ușor și familiar, a devenit dens, ca și cum în el era mai puțin oxigen. Această senzație neplăcută s-a răspândit în corpul ei, iar imediat ceva din interior s-a strâns. A rămas nemișcată. O ușoară amețeală i-a străbătut capul, iar ea a încercat să se concentreze pe ceva, pentru a nu leșina, dar nu a reușit. În fața ochilor s-a făcut întuneric, degetele mâinii stângi s-au mișcat, iar borcanul pe care îl ținea parcă i-a fost smuls de propriul corp, nu a reușit să-l mai țină, iar borcanul a căzut pe podea, rostogolindu-se pe gresia murdară. Varvara s-a plecat instinctiv să-l ridice, dar greața s-a intensificat. Durerea din burtă nu o lăsa, iar picioarele îi tremurau. Tălpile parcă refuzau să o asculte, iar singurul lucru care o ținea pe loc era marginea raftului. Nu știa cât timp a stat așa, dar simțea cum pământul se îndepărtează de sub picioare, iar spațiul din jur părea să se strângă. Greața nu dispărea, ci se intensifica. A simțit cum pe tâmple și pe gât i-a apărut o ușoară transpirație. Ești bine?" a întrebat o femeie care a observat accidentul în ultimele minute. Da, doar că nu mă simt bine," a recunoscut fata. Poate ar trebui să chem o ambulanță?" Nu, nu e nevoie. Locuiesc aproape, voi merge acasă. Probabil a mâncat ceva nepotrivit dimineața. A zâmbit Varvara cu un zâmbet forțat. Femeia a crezut-o, a plecat pe drumul ei, iar Varvara a încercat să facă o inspirație profundă pentru a se liniști, dar nu avea suficient aer. Toracele ei s-a strâns, iar chiar și acest proces simplu a devenit chinuitor. Respirația era întreruptă, ca și cum s-ar fi sufocat. Pereții magazinului, rafturile și produsele din fața ochilor păreau să se estompeze, transformându-se în petene clare. La un moment dat, ca și cum nu ar fi crezut propriile senzații, s-a forțat să se îndrept din nou. A făcut câțiva pași pentru a simți pământul sub picioare. Dar picioarele încă nu ascultau. Varvara s-a sprijinit din nou de raft,
incapabilă să facă un pas înainte sau înapoi. În corpul ei continua să crească o slăbiciune ciudată și chinuitoare, iar burta se strângea, nepermițându-i să se relaxeze. A închis ochii, încercând să-și adune gândurile. Trebuie doar să respir puțin, s-a gândit. Dar acel moment i s-a părut o eternitate. Cu greu a ajuns acasă. Fiecare mișcare îi era greu de realizat, picioarele îi tremurau, iar senzația de greutate din burtă nu o lăsa. Era aproape fără puteri, dar totuși s-a forțat să închidă ușa în urma ei, să treacă în hol, iar în trusa de prim ajutor, printre unguente și pastile, privirea ei a căzut pe o cutie cu un test de sarcină. Parcă în acel moment, mintea ei s-a adunat în sfârșit, iar o idee a trecut prin ea, care nu era nici adevăr, nici minciună, ci mai degrabă o posibilitate. Poate că acesta este? Frica i-a urcat în gât. Gândul era înfricoșător, dar trebuia să afle cu siguranță. A apucat cutia, dar chiar și acțiunile ei obișnuite, să desfacă ambalajul și să scoată testul, erau încetinite și îi dădeau bătăi de cap. Varvara s-a îndreptat spre toaletă, simțind cum cu fiecare pas îi crește anxietatea și frica de viitor. A închis ușa în urma ei, s-a așezat pe toaletă și a făcut testul. Procesul i s-a părut lung, dar, în ciuda acestui fapt, Varvara a încercat să se liniștească, neînțelegând ce să aștepte. Și iată, după câteva minute, Varvara a privit rezultatul. Testul era pozitiv. Nu putea să-și creadă ochilor. 2 linii strălucitoare, una palidă, cealaltă clară, arătau rezultatul. A simțit cum inima i s-a strâns, ca și cum ceva incredibil de greu i-ar fi căzut direct pe piept. Corpul ei a fost cuprins de o senzație ciudată, de la o ușoară răceală la căldură. Tot ce se întâmplase până atunci părea nesemnificativ. Parcă abia acum, tot ce se întâmpla căpăta un sens adevărat. S-a ridicat, ca într-o filmare încetinită, și a privit mult timp rezultatul. Era greu de crezut că tocmai acum, în acest moment, viața ei s-ar putea schimba. Mâinile îi tremurau, gândurile îi erau încurcate, dar stătea ca înfiptă, privind testul și încercând să conștientizeze tot ce ar putea însemna asta. Varvara nu putea scăpa de senzația că viața ei, așa cum o știa, a dispărut, dispare și mai departe cu fiecare respirație. Acum Varvara stătea în bucătărie, încercând să-și adune gândurile. Testul încă mai zăcea pe masă, ca o acuzație. Dar nu era timp să reflecteze asupra a ceea ce se întâmpla. Ușa s-a închis cu zgomot, iar pașii lui Roman s-au auzit în hol. Varvara a ascuns imediat testul în buzunar și a încercat să-și adune gândurile. A înțeles imediat că el era supărat. Pașii erau rapizi și brusci, iar când a intrat în bucătărie, expresia feței lui i-a confirmat bănuiala. A aruncat geaca pe scaun, aproape că a căzut, a deschis frigiderul, examinând cu iritare rafturile. Bună, a spus cu prudență Varvara, privind la el, stând la marginea mesei. Bună, a murmurat el, fără să-și întoarcă capul. Tonul lui era greu, ca și cum greutatea cuvintelor apăsa asupra ei. Varvara simțea cum tensiunea dintre ei crește. Starea ei o făcea și mai vulnerabilă, iar acum această tensiune părea aproape insuportabilă. A făcut o inspirație profundă, încercând să-și recâștige calmul, și s-a ridicat. Cina e aproape gata, a spus ea, scoțând farfuriile. Roman a închis ușa frigiderului puțin mai tare decât ar fi trebuit. Nu este foame, a spus el scurt, așezându-se pe scaun. Varvara a pus în fața lui o farfurie cu mâncare caldă, încercând să acționeze calm, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ești târziu. E totul în regulă? Vocea ei suna bâlâind, dar insistent. Roman a ridicat privirea spre ea, în ochii lui au strălucit furie, iritare și ceva ce Varvara nu a putut înțelege. Da, e totul în regulă, a răspuns el, mușcându-și buza. Nu arăți așa. Spune-mi ce s-a întâmplat? A încercat să zâmbească, dar în vocea ei s-a auzit îngrijorare. Roman s-a ridicat brusc. Am spus că e totul bine. Vocea lui era tare, aspră, ca o lovitură. Ea nu s-a dat înapoi, deși inima îi bătea mai repede. Roman, văd că ceva nu e în regulă. De ce nu poți să-mi spui? S-a întors brusc spre ea, iar în ochii lui a apărut o furie. Nu mă mai interoga, a spus el, făcând un pas mai aproape de ea. Varvara a simțit cum respirația ei s-a accelerat. Știa că acum nu era momentul pentru o confruntare, dar nu se putea opri. Vreau doar să ajut, a șoptit ea. Și în acel moment, el a ridicat brusc mâna.
O lovitură ușoară, dar bruscă, pe obraz a făcut-o să se retragă. Nu a fost puternică, dar suficientă pentru a-i provoca o senzație de arsură pe piele și pentru a-i umple ochii de lacrimi. Roman nu a spus niciun cuvânt. A rămas doar să o privească, iar apoi, ca și cum și-ar fi dat seama ce a făcut, s-a întors și a ieșit în tăcere din bucătărie. După o secundă, ușa dormitorului s-a închis cu zgomot. Varvara a rămas pe loc, ținându-și palma pe obraz. Lacrimile au început să curgă de la sine, fierbinți și necontrolate. Inima era plină de durere, supărare și frică. Voia să creadă că a fost un impuls accidental, dar știa că în acel act era ceva mai mult decât oboseală. Și-a șters ochii, a făcut o inspirație profundă, încercând să se liniștească, dar durerea nu o lăsa, iar acum, privind bucătăria goală, simțea cum totul din jur devine străin și rece. Și din nou, ea stătea în bucătărie, ca într-o stare de șoc, obrazul încă îi ardea, și deși lovitura nu a fost puternică, a rezonat mult mai adânc decât doar pe piele. În capul ei răsuna aceeași întrebare. Ce fac? Încerca să se concentreze, dar gândurile erau încurcate, iar supărarea a fost înlocuită de frică. Acum totul părea și mai înfricoșător. Era însărcinată. Acest om, care tocmai își permisese să ridice mâna asupra ei, era tatăl copilului ei. Și dacă bebelușul va semăna cu el? Varvara a apăsat involuntar palma pe burtă, dar în loc de consolare, acest gest i-a adus doar și mai multă groază. Dar dacă va fi băiat, la fel de agresiv și violent, sau fată, care va trebui să treacă prin tot ce trăiește acum ea. Gândurile se înghesuiau una după alta, ca niște nori negri. Privirea i-a căzut pe farfuria cu mâncare, care rămăsese neatinsă. Roman nici măcar nu se atinsese de cină. Acest gest părea un detaliu, dar spunea multe. Tot ce făcuse pentru el părea acum lipsit de sens. Varvara și-a amintit de fața lui în momentul în care o lovise, furioasă, distorsionată, străină. Dar dacă copilul chiar va fi ca el? A tremurat. Și-a amintit cum l-a iubit cândva, cât de vesel și grijuliu era, cum îi aducea flori, o îmbrățișa atât de tare, de parcă îi era frică să nu o piardă. Dar acest roman a rămas undeva departe în trecut, dincolo de perdeaua întunecată a furiei și agresivității sale. Iar acum o speria. Și chiar își ridica mâinile. Și această frică nu era doar pentru ea, ci și pentru acel bebeluș care creștea în interiorul ei. Varvara s-a îmbrățișat cu brațele, încercând să se liniștească, dar panica continua să crească. S-a ridicat de la masă, a trecut încet în hol, unde în acea comodă se afla acea externare de la clinică. Privirea ei a căzut pe hârtie, iar în capul ei a început să răsune un semnal de alarmă. Toate acele cuvinte pe care nu voia atunci să le conștientizeze au devenit brusc mai puternice, mai clare. Agresiune, comportament impulsiv, risc pentru cei din jur. A înghițit greu, simțind cum pământul se îndepărtează din nou de sub picioare. Aceasta era o hârtie. Aceste cuvinte, totul nu era doar un set de litere. Era un avertisment. Iar ea închidea din nou ochii la asta. Varvara s-a întors în bucătărie, ca și cum ar fi încercat să fugă de propriile gânduri, dar nici acolo nu a găsit liniște. S-a simțit prinsă în colț, ca și cum nu ar mai avea ieșire. Ce acum? Știa că trebuie să facă ceva. Dar ce? Să-i spună totul lui Roman? Să-i spună că așteaptă un copil sau pur și simplu să-și adune lucrurile și să plece? Dar unde? Va putea să protejeze acest mic omuleț, care abia se naște. Varvara s-a îmbrățișat cu brațele și s-a așezat pe scaun. A simțit cum frigul îi umple tot corpul, dar în interior, undeva adânc, începea să ardă o nouă scânteie, dorința de a lupta pentru ea însăși, pentru copil. Varvara nu a putut să fugă. În noaptea aceea, când a gândit la evadare, conștientizarea realității a lovit-o mai tare decât oricare dintre izbucnirile de furie ale lui Roman. Dar unde va merge? Cu ce? Era complet dependentă de el. Roman asigura apartamentul lor, mâncarea, chiar și fiecare detaliu. Nu avea bani proprii, nu avea sprijin. Chiar și vechile prietene, cu care pierduse legătura de mult, toate aceste gânduri o închideau într-o cușcă din care nu mai putea ieși. Lunile au trecut ca un coșmar, până când în viața ei a apărut un copil. Nașterea fiului părea o salvare, o speranță, dar totul s-a întors altfel. Roman a fost mai întâi indiferent, aproape că nu observa bebelușul, ocupându-se cu treburile lui, adâncindu-se în gândurile sale întunecate, dar această indiferență s-a dovedit a fi temporară.
A fost suficient ca Varvara să facă ceva greșit, să nu-l adormă la timp pe bebeluș, să facă prea mult zgomot în bucătărie, iar Roman exploda. Tu nu știi să faci nimic. Vocea lui tăia aerul ca un cuțit. Nici măcar nu poți să-l pui la culcare cum trebuie. Odată, într-o noapte, când fiul plângea prea tare și prea mult, Roman a intrat în cameră, unde Varvara încerca să-l liniștească. Privirea lui era întunecată, goală. A apucat copilul de pătură, l-a smuls din brațele ei și l-a aruncat înapoi în pătuț. Îl poți face să tacă, a strigat el, respirând greu. Varvara stătea, ținându-și mâinile la piept, incapabilă să facă măcar un pas. După acea noapte, totul a devenit doar mai rău. Roman nu s-a mai putut controla. Loviturile au devenit obișnuință. Odată, când Varvara a scăpat din greșeală o farfurie, el a împins-o atât de tare încât s-a lovit de tocul ușii și câteva minute nu a putut să se ridice. Într-o altă dată, când bebelușul, abia învățând să meargă, a scăpat o cană cu ceai, Roman l-a apucat de mână atât de tare încât acesta a început să plângă, iar apoi l-a aruncat cu furie. Amândoi erau slați. Și tu, și nenorocitul tău. Fiecare zi devenea o luptă pentru supraviețuire. Varvara făcea tot ce putea pentru ca Roman să nu se supere, se trezea mai devreme, gătea, făcea curățenie, încercând să aibă casa perfectă, pentru ca el să nu găsească un motiv de supărare. Dar motivele apăreau mereu. Corpul ei devenise o amintire a fiecărui nou episod de furie al lui. Vânătăi care nu se vindecau, zgârieturi, dureri în coaste după fiecare împingere. Dar cel mai greu era să vadă cum toate acestea se reflectau asupra fiului. Acesta devenise sperios, plângea adesea, se ascundea când auzea cum se închide ușa de la intrare. De fiecare dată, când se uita la el, Varvara se simțea vinovată. Nu putea să-l protejeze, nu putea să plece. Și de fiecare dată, când se uita în oglindă, vedea doar umbra acelei femei care fusese cândva. Dar în inima ei încă mai pâlpâia o slabă speranță. Credea că într-o zi va putea scăpa din acest iad. Și deși nu avea planuri, în interiorul ei creștea o hotărâre. Hotărârea de a nu lăsa pe fiul ei să crească în acest coșmar. Ea însăși nu mai putea suporta acest iad. Fiecare zi petrecută cu Roman îi se părea o tortură. Amenințările lui deveniseră și mai înfricoșătoare decât loviturile. Crezi că poți să fugi de mine? A șoptit el odată în fața ei, când a încercat să-i răspundă. Dacă spui măcar un cuvânt cuiva, te voi omor pe tine și pe nenorocitul tău. Ai înțeles? Aceste cuvinte răsunau în capul ei. Se temea chiar să se uite spre oamenii cărora le-ar putea încredința ceva. Vecinii, trecătorii întâmplătorii, chiar și vânzătoarea din magazin, toți păreau o potențială amenințare. Căci Roman ar fi putut să o urmărească, ar fi putut să afle. Odată, într-o noapte, când el a plecat la prieteni, Varvara a decis că nu mai poate continua așa. Nu avea un plan clar, nu avea lucruri, nu avea bani, dar avea frica care îi dădea puterea să fugă. Știa că, rămânând, își semnează sentința de moarte pentru ea și pentru fiul ei. A strâns cu grijă în geantă tot ce era necesar. Documente, câteva fotografii, haine necesare, un stoc de scutece. Totul trebuia să încapă în geanta ei veche, pentru a nu atrage atenția. A luat cu grijă fiul, care dormea liniștit în pătuț, și a mers încet spre ușa de intrare, dar în acel moment cheia a scârțâit în broască. Inima Varvarei a început să bată ca și cum ar fi vrut să iasă din piept. Ușa s-a deschis, iar pe prag a apărut soacra ei. Varvara. Ce faci? A întrebat ea surprinsă, privindu-o cu fiul în brațe și geanta la picioare. Varvara nu a știut ce să răspundă. O cuprinsese o stare de șoc. Ce faci? Ai decis să fugi? Vocea soacrei a devenit aspră. Fața ei s-a încruntat. Ai înnebunit? Crezi că Roman îți va ierta asta? A început Varvara, dar vocea ei a tremurat. A coborât repede privirea, temându-se că lacrimile o vor trăda. Lasă copilul, a spus soacra ferm, apropiindu-se de ea. Oricum nu ai unde să mergi. Voi vorbi cu Roman. El va rezolva totul. Varvara simțea cum tremură. Nu avea puterea să se certe, să se opună. Știa că dacă Roman află, va fi sfârșitul pentru ea. Lent, cu respirația îngreunată, a pus fiul înapoi în pătuț. Bebelușul a murmurat ceva în somn, dar nu s-a trezit. Așa, bine, a spus soacra. Du-te, liniștește-te, totul se va rezolva.
Dar Varvara știa deja că nu va rămâne. A ridicat în tăcere geanta și, fără să se uite înapoi, a ieșit din apartament. Pe scări a simțit cum lacrimile au început să-i curgă din ochi, dar nu își putea permite să plângă. Picioarele se mișcau aproape automat, ducând-o spre ușa de ieșire. A ieșit în noapte, rece, goală, fără bani, fără un scop clar, doar cu o dorință de a se salva. Undeva în adâncul sufletului, credea că va putea să se întoarcă pentru fiul ei. Nu știa cum, dar știa că trebuie să o facă. Varvara a ajuns în orașul natal după o zi. Călătoria a fost epuizantă, dar asta nu conta. Cel mai important era că se afla departe de Roman. Întoarcerea acasă a fost stânjenitoare și grea. Părinții o priveau cu îngrijorare, dar a reușit să explice că a decis să plece temporar de lângă soț pentru a-și pune viața în ordine. Nu vrei să ne spui nimic? A întrebat mama la cină, când erau 3 la masă. Nu, mamă, totul e bine, doar că sunt obosită. Varvara a zâmbit forțat și a încercat să schimbe subiectul. Părinții nu au insistat. În privirile lor erau mai multe întrebări decât Varvara putea să suporte să audă. Înțelegea că a spune tot adevărul ar fi fost imposibil. Ar fi putut decide să se întoarcă împreună cu ea, iar asta ar fi pus în pericol planurile ei. A doua zi, a plecat să caute un loc de muncă. Varvara știa că fără experiență și fără educație, șansele de a găsi ceva decent erau mici, căci Roman o obligase să renunțe la studii, considerând că fetele nu au nevoie de educație. Atunci, Varvara i-a crezut, ce proastă a fost, dar, dintr-o dată, a avut noroc. A văzut un anunț la intrarea într-unul dintre noile hoteluri. Se caută cameristă. Program de lucru schimbător. La interviu, managerul a privit-o evaluativ și a întrebat dacă are experiență în hoteluri. Nu, dar învăț repede, a răspuns Varvara cu sinceritate. El s-a gândit puțin, apoi a privit fața ei obosită, dar hotărâtă. Bine, te vom angaja, vei începe de săptămâna viitoare. Munca s-a dovedit a fi nu atât de rea. Varvara făcea curățenie în camere, interacționa cu străinii și uneori ajuta la recepție. Salariul era modest, dar stabil, și era suficient pentru a trăi într-o cameră mică pe care o închiriase în apropiere. Varvara înțelegea că are nevoie de educație pentru a avansa. Seara căuta informații despre cursuri la distanță, iar alegerea ei a căzut pe studii la un colegiu pedagogic, care era ieftin și promițător. Acest lucru îi oferea speranța că, în timp, va putea găsi un loc de muncă mai bun. Totul decurgea normal. Își ținea în sine durerea și frica, fără a le arăta nici măcar părinților. Seara, stând în camera ei, se uita la fotografiile fiului, pe care reușise să le facă în secret pe telefon, cât timp a fost acasă. Mă voi întoarce pentru tine, șoptea ea, privind la ecran. Cu siguranță. Varvara curăța camerele la etajul 5 al hotelului. Ziua era obișnuită. O muncă rutinieră, foșnetul detergentului, sunete rare ale pașilor oaspeților. Se obișnuise cu monotonia, care devenise chiar salvarea ei de gândurile grele. Ștergea masa într-una dintre camere, când a auzit pe cineva trecând pe coridor. Ridicând privirea spre ușă, Varvara s-a oprit. Prin crăpătura dintre ușă și tocul ei, a reușit să vadă o față care i-a oprit inima. Roman! Nu, asta nu se poate. Varvara s-a retras instinctiv, simțind cum un fior rece îi străbate spatele. Fața pe care o văzuse era exact fața lui. Aceleași trăsături, aceleași ochi, dar ceva era în neregulă. Hainele, postura, expresia feței, totul părea diferit. A încercat să se liniștească, să se convingă că este doar un oaspete care îi seamănă, dar frica deja o copăleșea. A închis brusc ușa și s-a sprijinit de perete, încercând să respire. Nu este el. Nu este el. Este imposibil. Repeta ea în sinea ei, încercând să creadă în propriile cuvinte. Dar după câteva minute, când a ieșit din cameră, l-a văzut din nou. Bărbatul stătea în hol, vorbind cu cineva dintre angajații hotelului. A observat cum a aruncat o privire în direcția ei. Ochii lor s-au întâlnit, iar Varvara a simțit cum pământul se îndepărtează de sub picioare. S-a întors și a alergat repede pe coridor, fără să se uite înapoi. Picioarele ei nu ascultau, gândurile erau încurcate, iar inima îi bătea atât de tare încât o auzea și în urechi. A alergat după colț și s-a lipit de perete, sperând că el nu o va urma. Dar a auzit pași. Erau grei, lentii, se apropiau. Varvara s-a strâns într-un ghem,
gândindu-se că el totuși a găsit-o. Toate scenele teribile din trecutul lor îi reveneau în minte, țipete, lovituri, amenințările lui. Nu putea să creadă că a reușit să o găsească chiar și aici, în alt oraș, în noua ei lume aproape liniștită. Pașii s-au oprit brusc. S-a întors și a văzut că bărbatul stătea chiar în fața ei. În ochii lui era neînțelegere și îngrijorare, dar nu era acea ură de care se temea atât de mult. "Scuzați-mă, sunteți bine?" S-a auzit vocea lui. Această voce era calmă și bâlândă, iar asta a derutat-o. Varvara aproape că nu a auzit cuvintele lui, vedea doar acea față, fața lui Roman, dar fără privirea lui înfricoșătoare, fără durerea pe care o aducea. "Ce spuneți?" A reușit să spună în cele din urmă. Bărbatul a ezitat, apoi i-a întins mâna. "Eu sunt Prohor. Îmi pare rău dacă v-am speriat." Varvara se uita la bărbatul din fața ei, neștiind ce să facă și ce să gândească. Fața era aceeași, care o urmărea în coșmaruri, dar în ei era ceva complet diferit. Niciun pic de răutate, niciun pericol, doar confuzie și o ușoară neliniște. "Îmi pare rău," a repetat el, îndepărtându-și mâna când a realizat că ea nu are de gând să-i o strângă, "parcă te temi de mine. Ne cunoaștem cumva?" Ea nu știa ce să spună. Gândurile îi erau încurcate. Voia doar să fugă, să dispară, dar picioarele parcă se lipiseră de podea. "Îmi pare rău dacă te-am speriat." "Eu doar." A încercat să zâmbească, încercând să îmbunătățească situația. Varvara se uita la el ca un animal prins în colț și atunci a izbucnit. Tu nu înțelegi totul." A înghițit, simțind cum o tremură. "Arăți exact ca soțul meu." Bărbatul s-a mirat, s-a încruntat, ca și cum ar fi încercat să-și amintească ceva important. "Soțul tău? E ciudat. Te văd pentru prima dată." Aceste cuvinte doar au confuzat-o și mai mult. Varvara s-a așezat pe cel mai apropiat canapea, încercând să-și revină. Prohor, observându-i starea, s-a așezat cu grijă lângă ea. "Te simți rău? Vrei să chem pe cineva?" Ea și-a ridicat privirea spre el și, dintr-o dată, fără să știe de ce, a început să vorbească, ca și cum ceva s-ar fi rupt în interiorul ei. Vocea îi tremura, dar nu mai putea să se oprească. "M-a bătut, m-a amenințat că mă va omor, am fugit de el. Credeam că nu-l voi mai vedea niciodată. Iar tu?" A tăcut brusc, încercând să-și stăpânească lacrimile. Prohor părea șocat. A tăcut, probabil procesând cele auzite, apoi a întrebat-o încet. "Ai crezut că eu sunt el?" Varvara a dat din cap, uitându-se în altă parte. "Îmi pare rău," a spus el din nou, dar în vocea lui era o notă ciudată. "Te înțeleg." Ea i-a aruncat o privire neîncrezătoare. "Înțelegi?" Prohor a dat din cap, lăsându-și privirea în jos. "Da, pentru că și eu am o poveste complicată." A tăcut, ca și cum s-ar fi adunat cu gândurile. "Am fost adoptat când eram foarte mic. M-au dus într-o altă țară, mi-au dat o nouă familie, o nouă viață. Dar recent am aflat că m-am născut în Rusia, așa că am decis să vin să aflu ceva despre trecutul meu." Varvara s-a oprit, ascultându-i cuvintele. "Ești serios?" "Da, nici măcar nu știu cine sunt părinții mei biologici. Doar că m-am născut aici, iar comportamentul tău, cuvintele tale." El s-a uitat din nou la ea, ca și cum ar fi înțeles ceva, părea că nu este doar o coincidență. Varvara a simțit cum în mintea ei încep să se așeze bucăți de puzzle, dar imaginea rămânea totuși neclară. A început ea cu prudență. "Crezi că ar putea fi cumva legat?" Prohor a ridicat din umeri, dar fața lui rămânea serioasă. "Nu știu, dar vreau să aflu." Prohor și Varvara au început să petreacă din ce în ce mai mult timp împreună. La început, această ciudată asemănare o speria, dar treptat a început să observe cât de diferit era el de Roman. În Prohor nu era niciun indiciu al acelei agresivități întunecate care umplea soțul ei. Era bâlând, atent și, cel mai important, sincer. Într-o seară, după cină la hotel, au început din nou să vorbească. Varvara încă simțea o ușoară neliniște, dar deja avea mai multă încredere în el decât în oricine altcineva în ultimii ani. "Știi," a început Prohor, stând în fața ei într-o cafenea semi-întunecată, "mult timp nu am înțeles cine sunt. Când eram copil, totul părea atât de corect. Părinți iubitorii, o casă mare, școală, dar în interior era mereu un sentiment că lipsește ceva." A făcut o pauză, uitându-se la ceaiul din fața lui.
Când am împlinit 21 de ani, mi-au spus adevărul. Mi-au spus că sunt adoptat, că părinții mei biologici m-au dat pentru că eram foarte bolnav. Vocea lui suna calm, dar Varvara a prins un ecou de durere în ea. Se pare că nu voiau să se ocupe de asta. Daci, sau poate că pur și simplu își doreau o viață mai bună, pe care ei înșiși nu o puteau oferi. Varvara îl asculta, ținându-și respirația. Ce nu era în regulă cu sănătatea ta? A întrebat ea cu prudență. Aveam o malformație cardiacă și multe altele. Operații, tratamente. Părinții adoptivi au plătit totul. Ei m-au salvat. M-au crescut. Mi-au dat o educație bună. Dar când am aflat de unde provin, a ridicat privirea spre ea. Asta a schimbat totul. Ți-au dat acte? A întrebat Varvara. Prohor a dat din cap. Da, mi-au spus că nu au vrut să nascundă asta, că au vrut să aflu adevărul când voi fi pregătit. Varvara a tăcut mult timp, procesând cele auzite. În sfârșit, a început ea. Ești fericit cu ei? Da, sunt oameni buni. O adevărată familie. Dar totuși voiam să știu de ce m-au lăsat. Ea a dat din cap, simțind un amestec ciudat de ușurare și tristețe. Ei bine, știi măcar că te iubesc, chiar dacă în felul lor. Dar au făcut tot ce au putut pentru ca tu să trăiești. Prohor s-a uitat la ea, iar privirea lui a devenit mai bâlândă. Dar tu? A întrebat el. Varvara și-a lăsat privirea în jos, realizând că a venit timpul să spună adevărul. A început încet să vorbească, oprindu-se pentru a-și trasa răsuflarea. A povestit despre Roma, despre căsătoria lor, despre cum el se transforma într-un monstru, despre bătăi, amenințări, despre fugaș și despre copilul pe care nu a putut să-l ia. Și știi ce e cel mai ciudat? A spus ea la final. Semeni cu el, ca două picături de apă, dar ești complet diferit. Prohor s-a gândit. Privirea lui a devenit distantă. Spui că el este soțul tău, a început el cu prudență. Dar dacă este adevărat, atunci poate el este un rudat de-a mea? Aceste cuvinte au sunat ca un tunet în cer senin. Varvara s-a oprit, simțind cum totul din interiorul ei se strânge. Asta a explicat totul. Prohor și Varvara s-au pregătit cu atenție pentru planul lor. Fiecare pas, fiecare detaliu a fost gândit până la cele mai mici amănunte. El a negociat cu avocații și a obținut documentele care ar confirma că el este tatăl legal al copilului. Cu legăturile și banii lui, s-a dovedit a fi mai simplu decât se așteptau. Varvara era aproape pe marginea unei crize nervoase, dar Prohor a fost mereu lângă ea, sprijinind-o și asigurând-o că totul va fi bine. Ești sigură că vrei să faci asta? A întrebat el într-o seară, când discutau din nou detaliile. Da, a răspuns ea ferm. Nu pot să-l las acolo. Nu voi permite lui Romca să-i distrugă viața, așa cum a încercat să-mi distrugă pe a mea. În ziua stabilită, Prohor s-a îmbrăcat așa cum se îmbrăca de obicei Roman. I-au ajutat machiorii să-l facă să semene și mai mult. S-a orientat după o fotografie și un videoclip cu Roman, iar când s-a uitat în oglindă, chiar și Varvara a tresărit. Arăți exact ca el. Perfect. A spus ea, simțind o ușoară frică din cauza acestei asemănări. Așa trebuie să fie, a răspuns el. Prohor s-a îndreptat spre casa socrilor, unde acum se afla copilul. Au aflat că el locuiește acum cu părinții lui Roma, Varvara a așteptat în mașină, parcată aproape. Inima ei bătea atât de tare încât abia putea respira din cauza tensiunii. Prohor s-a apropiat de ușă și a bătut cu încredere. Soacra a deschis, puțin surprinsă, dar fără să bănuiască nimic. Te-ai întors? E ceva urgent? A întrebat ea. Da, a răspuns Prohor, imitând manierele lui Roman, trebuie să-mi iau fiul. De ce așa brusc? Femeia s-a uitat la el cu suspiciune. Așa trebuie, a spus Prohor, păstrându-și calmul, te vei contrazice cu mine în casa mea? Dă-mi-le aici, repede. Tonul vocii lui a funcționat. Soacra a ridicat din umeri și a adus copilul, care, ca o maimuță, s-a agățat de gâtul ei, temându-se să nu cadă. Trebuia să mă anunți, a spus ea, tocmai l-am hrănit. Mulțumesc, mamă, a spus Prohor, deja mai bâlând, întinzându-și mâinile spre copil. Când micul a ajuns în brațele lui, Prohor a simțit cum inima lui s-a strâns de emoție. S-a uitat la băiat, a înghețat pentru o clipă, dar apoi s-a adunat. Voi suna, a spus el scurt, îndreptându-se spre ușă. Soacra nu a bănuit nimic. S-a așezat în mașină,
unde Varvara l-aștepta deja și i-a dat copilul. Totul a mers bine, a spus el, zâmbind. Varvara și-a strâns fiul tremurând la piept. Lacrimile de ușurare curgeau pe fața ei, dar nu putea să spună niciun cuvânt. Nu-și mai văzuse comoara ei cea mai de preț de 6 luni, și acum îl îmbrățișa din nou, simțind căldura lui în brațele ei, iar inima ei părea că se topește. S-au îndreptat spre aeroport, unde îi așteptau deja oamenii anunțați dinainte. Prohor a rezolvat totul. Nu au fost reținuți. De îndată ce au trecut granița, Varvara a putut în sfârșit să respire. Am reușit, a șoptit ea cu ochii plini de iubire, uitându-se la fiul ei. Acum totul va fi diferit, a spus Prohor, strângându-i mâna. Și deși înaintea lor erau multe necunoscute, ea a simțit pentru prima dată mult timp ca un viitor. Varvara, cu fiul în brațe, a putut în sfârșit să simtă cum o greutate grea cade de pe sufletul ei. Nu mai era închisă în coșmarul ei. Un nou oraș, o nouă viață, o nouă șansă. Ea și Prohor s-au mutat într-un apartament mic, modest, dar confortabil. Deși încă se temea că trecutul o poate ajunge din urmă, acum, cel puțin, era în siguranță. Prohor o sprijinea, o ajuta cu fiul, iar inima ei începea să-și regăsească liniștea. Se părea că, pentru prima dată în mult timp, a reușit să se relaxeze și, în sfârșit, să înceapă să se gândească la ceva bun. Între timp, în vechea casă, unde Varvara a trăit cândva cu Roman, totul a devenit mult mai rău decât își putea imagina. Când Roman a aflat că mama i-a dat fiul unui escroc, furia lui nu avea limite. A venit acasă cu ochii plini de furie. Soacra a încercat să explice că era o copie exactă a lui, că ea pur și simplu nu a observat diferența și era sigură că acesta era el, dar Roman nu asculta, era gata să o omoare. Era gata să distrugă totul în jur. Agresiunea lui nu cunoștea limite. Cum ai îndrăznit? Vocea suna ca o lovitură. Nu ai dreptul să te amesteci aici. Nu ai dreptul să te bagi în viața mea. Șobolan sub gard. Soacra, ca întotdeauna, a încercat să-l calmeze, dar era neputincioasă. Roman, în furie, s-a năpustit asupra ei cu un singur gest, a doborât-o la pământ, a prins-o de gât, strigând că e vina ei, că l-a trădat, că i-a distrus viața. Când în sfârșit a lăsat-o, femeia abia mai putea respira. Tot ce îi rămânea era să încerce să fugă de el. Înspăimântată, a alergat la vecini, implorându-i să cheme poliția. Roman s-a opus arestării, iar comportamentul lui devenea din ce în ce mai inadecvat. Nu-și dădea seama ce făcea. Polițiștii abia au reușit să-l controleze. L-au dus la o clinică psihiatrică, iar acolo medicii și-au dat seama că starea lui mentală ieșise complet de sub control. A înnebunit complet și a fost internat pentru tratament pe termen lung. A fost declarat periculos pentru societate și trimis la spitalul de psihiatrie. Nu mai putea reveni în lumea normală. Varvara a aflat despre asta abia după câteva luni, când viața ei deja se stabilizase treptat. Se gândea la el, dar acum erau doar ecouri ale trecutului, fără durere. Nu mai simțea amenințările lui, nu-i mai era frică. El rămăsese acolo, unde nu o mai putea atinge. În viața ei, în sfârșit, a venit mult așteptata liniște. Atenția ei era acum complet concentrată asupra copilului. Varvara a suspinat de ușurare când a realizat că, în sfârșit, a obținut ceea ce a visat atât de mult, libertatea. A trecut timpul. Și viața Varvarei în sfârșit a intrat în armonie. Fiul ei creștea sănătos și fericit, iar ea nu mai simțea frica constantă pentru viitorul lui. Iar Prohor a devenit sprijinul ei. Relația cu el s-a dezvoltat încet, dar sigur. Legătura lor nu semăna cu relațiile ei anterioare. Dar în asta era și un avantaj. Aici nu era violență, manipulări și amenințări ascunse. În casa lor domnea liniștea și căldura pe care Varvara o căutase atât de mult. Nu a dezvăluit nimănui întreaga adevăr despre trecutul ei, dar cu timpul a învățat să aibă din nou încredere în oameni. A găsit un nou loc de muncă, a început să-și facă planuri pentru viitor, uneori uitându-se la fața fiului ei, asigurându-se că ochii lui nu erau ca ai lui Roma, el era o manifestare vie a speranțelor ei. Adesea se gândea la cât de înfricoșător a început totul, dar, privind înapoi, înțelegea că așa trebuia să fie. Nu credea în întâmplări. Acum era puternică, independentă și, cel mai important, liberă. Și deși trecutul nu se șterge, el nu-i mai dicta cum să trăiască. Acum Varvara putea privi spre viitor fără frică, știind că înainte o așteaptă nu trecutul, ci viața pe care o merită.